Salutare, sunt Claudiu și o să vă vorbesc foarte pe scurt despre cum putem să aflăm cum se cheltuiesc banii publici în România. Am lucrat la un proiect, se numește transparență.eu, în care extrag datele de la Ministerul Finanțelor, procesez aceste rapoarte din execuțiile bugetare, le introduc într-o bază de date și le afișez într-un format simplu. O să ne uităm pe scurt cum se cheltuiesc banii în București și o să intrăm pe această instituție. Avem o evoluție financiară a cheltuielilor totale, dar putem observa cum s-au împărțit acești bani pe diferite categorii. Vedem în cazul Bucureștiului, asta este primăria municipiului București, este primăria capitalei, nu includ cheltuielile sectoarelor și avem cheltuieli în 2025 pe sănătate, transport și așa mai departe. Putem interacționa cu foarte multe elemente. De exemplu, dacă vrem să vedem detalii pe sănătate, intrăm pe acest element și vedem, de exemplu, că banii s-au dus pe spitale generale, pe cheltuieli de personal și avem și cheltuieli de bunuri și servicii. Și ne putem uita cum s-au împărțit banii din punct de vedere economic, adică s-au dus către subvenții, cheltuieli de personal, bunuri și servicii. Avem aceste informații afișate și într-o listă și putem filtra după tipul de cheltuieli, de exemplu. Avem în București, cheltuielile s-au dus 90% operațiuni, 10% dezvoltare în 2025. Și vedem exact ce înseamnă dezvoltare, adică spitale generale, mașini, echipamente și așa mai departe. Toate datele astea au fost extrase din aceste rapoarte puse la dispoziție de Ministerul Finanțelor și putem face foarte multe lucruri cu ele. Ce putem face mai departe e să vizualizăm harta cheltuielilor și am filtrat în cazul acesta județul București, care vedem sectoarele, am pus cheltuielile pe 2024 și putem observa cum s-au cheltuit banii între județe, avem între sectoare, avem și județul București cu cheltuiala totală. Asta ne ajută să analizăm diferite OAT-uri pe hartă, însă am vrea să avem și un tabel cu cheltuielile. Și putem face acest lucru filtrând iarăși pe județul București și selectând primăriile din județul București, pentru că în sistem sunt cam toate instituțiile publice care raportează la ANAF prin execuții bugetare. Folosim ca și sursă de date execuțiile bugetare agregate la nivel de ordonator principal și vedem că avem următoarele primării în București. Avem municipiul București, asta este denumirea care apare în raportul de la ANAF. Avem sector 3 pe locul 2, sector 4 și așa mai departe. Asta este valoarea totală. Dacă vrem să analizăm cum s-au cheltuit agregat, adică adunăm toate valorile din aceste primării în București, avem acest component în care filtrul este iarăși pe județul București, tipul de raportare este execuție bugetară agregată și vedem că în 2024 16% din cheltuieli au fost către transporturi, 13% sănătate, învățământ și așa mai departe. Putem interacționa cu aceste elemente sau le putem vedea în detaliu. Avem transport rutier, avem energie termică, 6,5% din cheltuieli, unde totalul este de 20 de miliarde de roni sau putem să-l vizualizăm în euro și ar însemna vreo 4 miliarde de euro. Toate datele astea le putem afișa de formă grafică pentru a analiza evoluția cheltuielilor. Și am folosit aceleași filtre. În cazul ăsta mai multe serii de date, le observăm aici, transport, sănătate, învățământ. Aceste serii de date se pot manipula și se pot folosi pentru analize mult mai specifice. În cazul ăsta analizăm capitolele principale. Vedem aici că e prefix funcțional 84 transport și vedem cum au evoluționat aceste cheltuieli.
Datele astea sunt date agregate, deci filtrăm după județul București și selectăm doar UAT-uri, adică acele primării de sector și primăria capitalei. Și dacă vrem să vedem totalul, doar trebuie să selectăm grafic tip de bare agregat și ne adună valorile din acel interval. Vedem totalul. Le putem compara, vedem, ok, în transport s-au cheltuit cei mai mulți bani în perioada 2016-2025, urmat de sănătate și avem asigurări și asistență socială pe locul 3. Ce putem face mai mult cu platforma asta? Ce altceva putem să facem? E interesant, de exemplu, dacă vreau să monitorizez cheltuielile din transport, să am o alertă lunară legată de acea cheltuială. Și pentru că deja am filtrat datele pe transport, pot crea o alertă. Am aici același filtru care se aplică pe datele din execuțiile bugetare, salvez și am o alertă creată pe transport. Putem vizualiza aici. Lunar ar trebui să primesc un e-mail în care sunt informat de cum a evoluat aceste cheltuieli. Aici mai avem un exemplu cu municipiul. Dacă ne uităm pe un municipiu, în cazul ăsta Sibiu, putem selecta să fim notificați lunar, trimestral sau anual. Bun. Și ultimul lucru pe care vreau să vi-l arăt este integrarea cu agenți AI. În cazul ăsta avem Cloud Desktop. Am folosit un model destul de ieftin, în cazul ăsta Haiku 4.5, pentru a analiza cheltuielile din municipiul Sibiu și a le compara cu alte primării. Și cum se întâmplă lucrul ăsta este că datele sunt expuse către agenții AI printr-un protocol care se numește MCP, Model Context Protocol, iar modelul decide ce tool-uri să folosească pentru a analiza datele și la final îmi creează un raport în care îmi compară diferite primării, în cazul ăsta a decis să aleagă Cluj-Napoca și Brașov, îmi compară cheltuielile totale, dar e capabil să înțeleagă și cheltuieli pe diferite capitole. Avem cultură, transport, educație, sănătate. Este doar un prototip în care demonstrez capacitatea de analiză de date. Acest sistem se poate optimiza și se poate folosi pentru analize mult mai complexe, mult mai precise și mult mai utile. Dacă ți se pare interesant, dă un like, un share și dă mai departe această postare pentru a ajunge la cât mai multe persoane. Mulțumesc foarte mult!